Marina Petrovna nu își iubea munca. Chiar, poate, o urăște. Nu pentru că era leneșă, nimeni nu ar fi acuzat-o de lene, ci pur și simplu pentru că munca nu-i plăcea deloc. Cu câțiva ani în urmă, când Marina Petrovna lucra în contabilitatea unei mari companii și ocupa funcția de contabil șef, se trezea dimineața cu un sentiment de importanță personală, mergea la stație, imaginându-și cum va decurge ziua, cu respectul colegilor, lucrând cu contractele și facturile, și ocazional fumând o țigară cu șeful departamentului de resurse umane. Marina Petrovna nu iubea fumatul, dar considera că, pentru a avansa în carieră și a obține un loc cald, era necesar să facă o mică concesie față de un stil de viață sănătos, pentru a putea discuta cu conducerea. Așa cum s-a dovedit mai târziu, consumul de nicotină și mirosul de tutun care provenea din hainele ei, pe care nu putea să le ascundă cu niciun parfum, nu au salvat-o de concediere. Aceasta a venit complet neașteptat, ca un fulg de zăpadă pe cap, la care Marina Petrovna nu era deloc pregătită. Se părea că angajata de resurse umane simțea o jenă când îi aducea vestea. Ești deja la pensie. Cu un ton șoptit, ca și cum ar fi vorbit cu un copil mic, o îndemna pe Marina Petrovna. Știi bine ce lucrători nu rămân la noi prea mult. Ce lucrători? A întrebat Marina Petrovna cu un ton înghețat. Femeia simțea că poziția înaltă și salariul îi scapă din mâini, așa că a uitat de orice politețe. Angajata clipește cu uimire. Pensionarii. Ți-am spus. Ce? De îndată ce am împlinit 60 de ani, am devenit cumva defectă, a precizat Marina Petrovna. Nu-mi funcționează mintea sau am confundat ceva. Sau poate mă deplasez într-un scaun cu rotile și nu pot urca la etajul 2. Ce nu vă convine la mine? Tania, spune-mi. Tania a suspinat greu și, în sfârșit, a început să vorbească normal. Totul e bine cu tine, Marina. Conducerea te consideră complet potrivită, cu excepția unei singure persoane. Vicele directorului general. Ai auzit, poate, că s-a căsătorit a doua oară? Marina Petrovna a dat din cap. Această veste a fost discutată mult în fumat. Toți se mirau cine s-a lăsat păcălit de vicele chel și plinuț. Nu altceva decât pentru bani, s-a aruncat mireasa pe gâtul lui. Așa cum s-a dovedit, acum această presupunere nu era departe de adevăr. Așadar, tânăra lui vrea să ocupe locul tău. Are educația și experiența necesare. Așa că, angajata a ridicat din numeri. Cum adică vrea? S-a indignat Marina Petrovna. Acest loc este deja ocupat. Ei bine, știi că orice loc ocupat poate fi eliberat dacă există dorință. Cu atât mai mult, o astfel de dorință apare la o persoană care ocupă o funcție înaltă. Marina Petrovna înțelegea asta și totuși fierbea de furie. Ești o capră, Tania, a spus ea. Doamne, Marina, eu ce-am de-a face cu asta? Marina Petrovna a trântit ușa și s-a dus în biroul ei. Acolo a început să arunce lucrurile în pachet, toate cremele, pastilele, cosmeticele, suvenirurile pe care le adusese din tren pentru colegi, le-a aruncat la gunoi. Pe toți colegii ei i-a considerat trădătorii într-un singur moment. Cea mai iubită cană, din care a băut timp de 10 ani, nu mai puțin, a scăpat pe podea și s-a spart. Marina Petrovna voia foarte mult să creadă că asta aduce noroc. Nimic, murmura ea, strângând, certificatele și diplomele de care cândva se mândrea. Vor regreta ei. Marina Petrovna era convinsă că fata care îi va ocupa locul este o persoană foarte limitată, care obține totul în viață cu ajutorul bărbaților și pur și simplu nu este capabilă să gândească cu capul. Cu un oarecare rău de inimă, își imagina cum, după câteva luni, când lucrurile în companie vor merge prost, conducerea va regreta decizia luată, se va răzgândi și o va chema înapoi. Chiar își imagina în toate culorile cum se va scuză directorul și în ce termeni o va ruga să se întoarcă. Acest lucru nu s-a întâmplat. Marina Petrovna a fost condusă cu onoruri la pensie, i s-a înmânat un alt certificat, o vază urâtă și un buchet imens de flori, pe care femeia, întorcându-se acasă, l-a aruncat la gunoi. S-a cufundat în așteptare, dar a trecut o lună, a doua, a treia, iar absența Marinei Petrovna părea că nu a fost observată. Iubita limitată, iar acum soția vicele, a depășit-o. Compania a rămas pe linia de plutire, iar nimeni nu se gândea să o cheme înapoi pe Marina Petrovna. În primele luni de pensie, s-a bucurat de odihnă. S-a înscris la o secție de yoga,
A mers mult pe jos și le-a reamintit vecinelor că totul este temporar, că în curând o vor chema înapoi. Și atunci, la revedere, viață fără griji. În a 4-a lună, Marina Petrovna s-a plictisit. Când speranțele de a se întoarce în companie aproape că dispăruseră, a început să aibă probleme cu banii. Marina Petrovna s-a îngrijorat serios. Lucrând ca contabil șef, se obișnuise să trăiască pe picior mare și să nu se refuze nimic. Cumpăra produse mai bune, mergea o dată pe an la sanatoriu. Acum, însă, totul s-a schimbat. Economiile ei se topeau, iar fanteziile despre banii care ar fi căzut din cer nu au existat niciodată pentru Marina Petrovna. La fel cum nu a cerut bani de la singurul ei fiu, Pavel. Desigur, ar fi putut. Pe Pavel l-a crescut, se poate spune, singură. Soțul Marinei Petrovna a murit când băiatul avea 5 ani. Femeia nu-i plăcea să-și amintească acea perioadă. Atunci a fost cu adevărat greu, în anii 90, să crească singură un copil. Spre cinstea Marinei Petrovna și a fiului ei, a crescut un om demn. În anii de școală, Pavel a fost un băiat exemplu. A învățat doar note de 10, fără nicio observație din partea profesorilor în cei 11 ani de studiu. A terminat școala cu medalie de aur și, după un concurs imens, a fost admis la Universitatea de Medicină. Acum lucra ca cardiolog la policlinică. Marina Petrovna îl numea în secret băiatul meu deștept. De fapt, oricât de deștept era Pavel, nu avea idee despre situația dificilă a mamei sale. Mai degrabă invers, se bucura că în sfârșit se va odihni. Banii îi dădea, desigur, și o ajuta cât putea, dar în comparație cu salariul recent al Marinei Petrovna, totul era o picătură în mare. Mamă, ești cam tristă, a observat Pavel, intrând odată la mama sa la cină. S-a întâmplat ceva. Marina Petrovna s-a forțat să zâmbească. Totul e în regulă, Pavel. Pur și simplu nu m-am odihnit bine azi. Îți mai sare din nou tensiunea? S-a îngrijorat Pavel. Știam că ascunzi ceva. Am tensiune normală, a spus Marina Petrovna, dând din mână. Nu-ți face gris. Pur și simplu, o câine vagabond a lătrat toată noaptea în curte, m-a deranjat să dorm. Desigur, niciun câine nu avea de-a face cu asta. Marina Petrovna tocmai și-a inventat. Adevărata cauza insomniei ei era că, seara, ceva a determinat-o să răsfoiască rețelele sociale, iar ceea ce a văzut acolo nu a bucurat-o deloc. O prietenă din școala Marinei Petrovna se întorsese recent din Abazia și părea ca întinerit. Arăta proaspătă, odihnită și, mai ales, fericită, ca în fotografia de la absolvire. Acea angajată Tania zburase cu soțul ei în Egipt, iar pentru a se aduce la lacrimi, Marina Petrovna a găsit pe internet pagina acelei fete care i-a ocupat locul și a văzut fotografiile de la o sărbătoare, la care aceasta dansa, zâmbind cu dinții algi, ca un fotomodel. Nimic surprinzător că după așa ceva, Marina Petrovna s-a răsucit în pat până dimineața. Ce somn, când ai vrea să iei telefonul și să le spui acestor fericiți tot ce gândești despre ei. Nimic bun. Desigur, Marina Petrovna nu gândea. Era înfuriată. Poate ar trebui să înceți să iei somnifere, a sugerat Pavel. Sau să te duci să te odihnești. Sanatoriul ți-a fost întotdeauna de folos. Ei bine, acum și fiul a început. Marina Petrovna știa că are tot dreptul să ceară bani de la Pavel, până la urmă a sacrificat multe pentru el, dar nu voia să facă asta. Marina Petrovna nu era obișnuită să se plângă cuiva de viață și să cerșească. În anii care au trecut de la moartea soțului, a devenit, așa cum se spune, o femeie puternică și independentă și s-a obișnuit să obțină totul în viață singură. O să mă descurc cumva, Pavel. A zâmbit ea. Probabil, pur și simplu m-am plictisit. E greu să stau acasă. Totuși, m-am obișnuit să fiu printre oameni. O să caut o muncă. O muncă. S-a mirat Pavel. Mamă, eu, ca medic, îți interzic. Arăți complet epuizată. Totul e din cauza insomniei, Pavel. Și din gânduri triste. Când voi deveni din nou utilă, o să-mi fie mai bine. Totuși, fanteziile Marinei Petrovna se abăteau mult de la realitate. Așa cum s-a dovedit în curând, erau puține locuri de muncă pentru contabil șef în orașul lor. Marina Petrovna și-a mai temperat ambițiile, dar chiar și angajarea ca simplu angajat în contabilitate nu era o opțiune.
Știți bine, vârsta, i-au spus într-un loc, făcându-i Marinei Petrovna un zâmbet de scuze, ca și cum ar fi jignit-o. Totuși, exact așa se simțea. Jignită în cele mai bune sentimente. Lucrătorul ei meritat și specialist excelent era scos din calcul doar pentru că cifrele din pașaportul Marinei Petrovna se diferențiau puțin de cele pe care le are un contabil căutat. Prietena Marinei Petrovna, Ecaterina Lvovna, a devenit singura care știa ce se întâmplă. Marina Petrovna a decis să împărtășească cu ea supărarea, pentru că această femeie, în opinia ei, nu a realizat nimic în viața ei. Nu avea soț, fiul ei lucra ca instalator simplu, iar Ecaterina Lvovna a petrecut toată viața în funcții simple, despre care era rușine să vorbească. La început a fost vânzătoare, o vreme a fost femeie de serviciu, iar acum era controlor, călătorind cu autobuzul prin oraș și încasând de la pasageri. Marina Petrovna o compătimea în secret, dar desigur nu spunea nimic cu voce tare. Și atunci, când plângea cu Ecaterina Lvovna despre nedreptatea vieții, aceasta a propus brusc: "Nu vrei să vii la noi?" "Unde să vin?" a întrebat Marina Petrovna cu suspiciune. "La parc auto, ca controlor." De o asemenea propunere, Marina Petrovna a rămas fără cuvinte. Iar Ecaterina Lvovna, crezând că prietena doar se gândește, a continuat: "Salariul nu este mare, dar ca supliment la pensie este bine. Vacanță, concediu medical, totul există. Și, de asemenea, nu trebuie să te îngrijorezi de virus în sezonul de răceală," a adăugat Marina Petrovna cu o față acră. Prietena ei a ridicat din umeri, neîndoielnic. "Și ce?" Dimpotrivă, imunitatea devine mai puternică când te afli într-o astfel de situație. Amintește-ți de mulgătoare, care nu s-au îmbolnăvit de variolă pentru că au avut contact cu vacile. Marina Petrovna nu voia să se gândească la mulgătoare și cu atât mai puțin să se imagineze una dintre ele, așa că a refuzat politicos: "Mulțumesc, Katia. O să mai caut. Poate găsesc ceva. Totuși, mi-ar plăcea să lucrez în specialitate." Totuși, nu s-a găsit un loc potrivit, iar Marina Petrovna, cu inima strânsă, a fost nevoită să accepte propunerea prietenei. "Nu te mai supăra," o îndemna aceasta. "În prima zi te voi trimite la curs. Totul va fi bine, vei vedea." Marina Petrovna a văzut pasageri beți, pe care nu-i putea trezi pentru a prin plata, copii minori fără bilet, adolescenți obraznici care se uitau la ea ca la un loc gol. Și totuși, într-un lucru Ecaterina avea dreptate. Aici chiar plăteau. Treptat, Marina Petrovna s-a obișnuit cu noul loc de muncă și chiar reușea să-și arate periodic un zâmbet pe față. Dar dacă cineva ar fi știut cu ce tristețe se trezea dimineața pentru muncă. În ziua în care a avut loc evenimentul memorabil pentru ea, Marina Petrovna s-a trezit înainte de răsărit. În calitatea ei de contabil șef, la o astfel de oră, visa la al 10-lea somn. Amintindu-și de soția Vicele, care acum, probabil, făcea același lucru, Marina Petrovna și-a coborât picioarele din pat și s-a târât spre bucătărie. Fără niciun apetit, a luat micul dejun, a băut cafea instant, care, ca cerul și pământul, se deosebea de băuturile din aparatul de cafea de la fostul ei loc de muncă, fără nicio stare de spirit, s-a îndreptat spre stație. Vremea în acea zi a fost groaznică, iar seara a devenit și mai rea. Zăpada fină, care dădea oamenilor o stare de sărbătoare, a fost înlocuită de o ninsoare abundentă, iar mai târziu de o adevărată furtună de zăpadă. Marina Petrovna nu suporta o astfel de vreme. În zilele acestea, autobuzul ei era plin de 2 ori mai mult. Oamenii se leneveau să parcurgă chiar și câteva stații, preferând să se ascundă de viscolul care se apropia în autobuz. Și, desigur, erau de 2 ori mai mulți zaiți. Copiii obraznici, care de obicei alergau neobosiți pe stradă, se strecurau în autobuze, iar a-i scoate din mulțime devenea o sarcină dificilă. Plătiți pentru călătorie. Marina Petrovna a pus mâna pe umărul unui băiat, slab și mic, ca un gnom. Cel mai probabil, era un elev de școală primară, dar pentru Marina Petrovna asta nu conta. Principalul lucru era să-i dea suma necesară. Băiatul a tresărit și s-a uitat la ea speriat. Ochii avea într-adevăr mari, ca ai unui iepure. Așa cum se spune, ochii sunt mari de frică. "Da, acum," a murmurat el și și-a băgat mâna în buzunar. În salon au intrat alți pasageri. "Mai durează mult?" a strigat Marina Petrovna.
Simțea în adâncul ei că băiatul nu avea bani. Atunci de ce să mai caute? Dar eu nu am. A șoptit băiatul, confuz. Cred că am pierdut portofelul. Și ți-ai pierdut capul. La ieșire. Băiatul s-a agitat, dar a fost greu să ajungă la ușă. Trecerea era blocată de un bărbat plinuț cu un portofel. Marina Petrovna se pregătea să-i trezească pe toți și să încheie această nebunie, când s-a auzit o a treia voce. Cum îți este rușine? Într-o astfel de vreme, alungi un copil pe stradă. Marina Petrovna s-a întors și, cu uimire, s-a uitat la vorbitor. Era o fetiță tânără. Abia terminase școala. Fata era îmbrăcată modest, într-un palton uzat, necorespunzător vremii, dar pe gâtul ei era legată o panglică de brad. Marina Petrovna s-a strâmbat, văzând o dispută atât de neserioasă. Regulile sunt aceleași pentru toți, a spus ea cu un ton moralizator. Trebuie să plătești pentru călătorie. Iar dacă el a pierdut cu adevărat portofelul, ce, acum trebuie să înghețe pe stradă? S-a aprins fata. Este doar un copil. Poate că trebuie să ajungă în cealaltă parte a orașului. Va îngheța. Ca o confirmare a cuvintelor ei, vântul a pătruns prin ușa deschisă a autobuzului și a acoperit pasagerii care stăteau la ușă cu zăpadă. Dacă ești atât de deșteaptă, plătește tu pentru el, a murmurat Marina Petrovna. Fata a dat din cap și a scos din geantă portofelul, a turnat pe palmă monedele, le-a numărat și și-a schimbat fața. Marina Petrovna a triumfat. Această nepoată, care a îndrăznit să se opună ei, s-a dovedit a fi o cerșetoare. Probabil că ea însăși nu avea bani pentru călătorie, dar s-a dus acolo. Nu a apucat să se gândească cum să o desconsideră, când o altă femeie a spus: ce neorânduială! Și într-adevăr, cum îți este rușine să te iei de un copil? Te vei sărăci, nu-i așa, fără aceste monede? Femeia i-a întins Marinei Petrovna o bancnotă pentru băiat, a refuzat cu un gest disprețuitor restul și s-a întors cu fața spre fereastră. Pretutindeni se auzeau șoapte. Se părea că toți și fiecare o priveau pe Marina Petrovna și o judecau pentru fapta ei. De parcă ea, și nu tânărul care a încălcat regulile, era vinovată. Marina Petrovna a simțit că se înroșește. Nu suporta această trăsătură a ei. De la orice, chiar și cea mai neînsemnată emoție, se făcea roșie ca o roșie. Și acum, toată lumea din autobuz observa asta. Iar tânăra apărătoare a justiției, fără îndoială, triumfa, gândindu-se că a reușit să o pună pe controlor la punct. Totuși, la prima vedere, nu era posibil să înțelegi dacă fata triumfa sau a uitat ce s-a întâmplat. S-a distrat cu o conversație cu prietena ei, care stătea lângă ea și părea complet absorbită de discuție. Poate că fata nu și-a mai amintit despre asta, a uitat în momentul în care a ieșit din autobuz. Marina Petrovna, dimpotrivă, a ținut minte acest incident mult timp. Și situația în sine, și fata, buclele ei roșii, care ieșeau de sub pălărie, pistrui și faptul că un ochi al fetei era puțin strâmb. Marina Petrovna avea o memorie excelentă. Ar fi putut lucra ca investigator sau profesor de matematică, calculând sume enorme de cifre fără calculator. Această calitate i-a fost foarte utilă după câțiva ani, când a întâlnit din nou nepoata. Fata a uitat ce s-a întâmplat. Marina Petrovna nu. Și dorea cu ardoare să se răzbune pentru umilința ei. Mamă, ești ocupată diseară? Pavel a sunat-o pe Marina Petrovna în timpul unei scurte pauze, când autobuzul lor stătea la capăt. De-a lungul anilor, el și-a învățat programul pe de rost. Ocupată? A râs Marina Petrovna. Poate doar cu vizionarea unor seriale. Știi bine că după schimbul de muncă rar ies undeva. Poate că mă duc la magazin, să cumpăr ceva pentru cină. Și acasă. Și nu te deranjează compania. Vrei să vii? Marina Petrovna s-a animat. Abia aștept. Știi, fiule, ne vedem atât de rar. Da, îmi pare rău, mamă. Mi-e foarte rușine. Știi bine, munca. Știu, Pavel. Și eu la fel. Vino, eu voi pregăti masa. Numai să nu stai la aragaz, mamă. Vom aduce ceva cu noi. În mintea Marinei Petrovna a sunat un semnal de alarmă. A prins imediat cuvântul în plus din fraza fiului. A cine este noi? Vei veni singur? Da, mamă, tocmai despre asta voiam să te întreb.
Nu te deranjează dacă aduc cu mine o fată? Marina Petrovna nu a trăit pe acest pământ de un an și a înțeles imediat despre ce vorbește Pavel. La gândul la ceea ce se întâmplă, inima ei s-a strâns dureros. O fată! A repetat ea ca un ecou. Îmi pare rău că-ți spun asta așa. Trebuia să-ți spun de mult. Vreau să te prezint cu Anastasia. Voi ieșiți împreună? A întrebat Marina Petrovna direct. Mai bine să afli adevărul imediat decât să te învârți în jurul lui, mai ales că pauza ei urma să se încheie în curând. De 4 luni, a confirmat Pavel. Și nu ne întâlnim doar, mamă. Ne iubim. Această frază a rănit-o pe Marina Petrovna în inima ei. Iubim. Fiul ei Pavel iubea pe cineva, Anastasia, despre care auzise doar, cu care se întâlnea de doar 4 luni și, fără îndoială, nu știa aproape nimic despre ea. Este o perioadă atât de scurtă? Care, Marina Petrovna era gata să parieze, doar îl ducea pe fiul ei de nas, văzând în Pavel un potențial soț. Marina Petrovna a avut mari dificultăți să se stăpânească și ea însă și s-a mirat cât de calm suna vocea ei. Desigur, Pavel, adu-ți fata. Mă voi bucura să o cunosc. Atunci, astăzi la 8 vom fi la tine, mamă. Nu te îngrijora, nu ne vom lungi. Știu că trebuie să te odihnești. Marina Petrovna asculta vocea lui veselă și se încrunta. Iubitorul naiv. Cum poate fi atât de naiv? Se cunoaște cu fata de câteva luni și deja crede că este dragostea vieții lui. Ei bine, nimic, și-a promis Marina Petrovna. Eu voi avea grijă de această fată. Voi vedea ce reprezintă și, dacă simt măcar o sugestie că este cu fiul meu doar din cauza statutului său social, atunci să se aștepte la ce va urma. Marina Petrovna avea toate motivele să se îngrijoreze pentru Pavel. Era un specialist foarte promițător, iar, în ciuda vârstei sale fragede, colegii îi preziceau locul de șef al secției. Desigur, pentru un astfel de băiat se vor găsi multe doritoare. Un medic care ocupă o funcție înaltă în spital este o partidă mult mai de dorit decât un simplu taximetrist sau chelner, care sunt cei mai mulți dintre tineri. Marina Petrovna nici ea nu știa de ce, dar credea că Anastasia era o fată destul de tânără. Probabil, pur și simplu, Pavel îi se părea încă un băiat mic, în ciuda tuturor titlurilor și regaliilor sale. Era stupid să-și imagineze alături de el o femeie îmbătrânită, care ar trebui să meargă la un chirurg plastic. Pavel avea un gust prea bun pentru asta. Cu siguranță a ales o zână. Numai că nu a luat în considerare că zânele pot fi și diferite. Printre ele se pot găsi persoane viclean. Și una dintre ele, Marina Petrovna, intenționa să o descopere. Rămășița zilei a petrecut-o într-o stare deosebit de proastă și de câteva ori a început o ceartă cu pasagerii. Șoferul a fost surprins de comportamentul ei și, la sfârșitul unei curse, a întrebat. Marin, ce ai? Ești cumva altfel astăzi. Pasagerii nu sunt cei de astăzi, nu eu, a murmurat Marina Petrovna. Se comportă obraznic, iar unii nici măcar nu vor să plătească, sperând să călătorească pe gratis. În adâncul sufletului, Marina Petrovna recunoștea că se comportă ca o isterică, dar nu voia să spună asta cu voce tare. Era suficient că mai trebuia să supraviețuiască acea seară și să nu explodeze pe fata lui Pavel, oricine ar fi fost ea. De obicei, când Pavel venea în vizită, Marina Petrovna se străduia să-l răsfețe regal și să pregătească tot felul de bunătăți. În acea zi, însă, nu avea chef să se străduiască. O singură gândire că roadele muncii ei vor fi savurate de o străină îi omora complet inspirația. Marina Petrovna a copt repede o plăcintă multicooker, a pus ceainicul și a început să se îmbrace. Trebuia să se prezinte în fața invitatei nepoftite în toată splendoarea, ca o femeie elegantă și bine întreținută, nu ca o bunică în halatul vechi, în care se transforma treptat din cauza rutinei. Marina Petrovna termina de se machia, când cineva sună la ușă. Tubul cu rimel îi scapă din mâini. Se înfurie, încearcă să zâmbească reflecției sale din oglindă și se îndreaptă spre hol. Vin imediat. Pavel apare cu un buchet, aducându-i crinii ei preferați. Fața fiului său era iluminată de o lumină interioară, sau poate că așa i s-a părut Marinei Petrovna. În orice caz, el zâmbea prostesc și arăta ca un nebun îndrăgostit. Salut! Mamă! Îmi pare rău că am întârziat puțin. Am avut trafic. Acesta este pentru tine. Pavel îi întinde florile. Întâlnește-o. Aceasta este Anastasia. Bună ziua!
Fata zâmbește timid Marinei Petrovna. Aceasta dă din cap reținut și o privește, încercând să-și formeze o primă impresie. Nu era înaltă, Pavel abia îi ajungea la umeri, avea niște bucle roșii ciudate, nu se putea spune imediat dacă erau vopsite sau nu. Avea ochi albaștri. Marina Petrovna tresare. În memoria ei revine o amintire, nu tocmai plăcută, dar clară, de parcă s-ar fi întâmplat ieri. Un autobuz plin, un băiat fără bilet și acea fetiță care s-a pus de partea lui. Marina Petrovna era sigură că nu s-a înșelat. În fața ei se afla într-adevăr fetița care îndrăznise să-i vorbească urât în autobuz. Zâmbetul fetei devine nesigur. Pavel întreabă cu grijă. Mamă, ești bine? Marina Petrovna dă din cap, ieșind din amintirile neplăcute. Da, totul e bine. Îmi pare rău, doar m-am gândit. Ziua a fost obositoare. Poate că ar trebui să venim altădată? Întreabă cu grijă Anastasia, mutându-și privirea de la Pavel la mama lui și înapoi. Dacă ești atât de obosită, așa e, mamă, îi dă dreptate Pavel. Hai să venim duminică. Cred că ai liber. Și eu nu sunt la serviciu. Nu, spune repede Marina Petrovna și încearcă să atenueze asprimea cu un zâmbet. Nu sunt atât de obosită. Doar moral. O discuție cu voi mă va ajuta să mă relaxez. Veniți în cameră, nu fiți timizi. Ultima frază a fost spusă mai mult pentru Anastasia decât pentru Pavel. Evident, fiul ei se simțea ca acasă. Acea fetiță obraznică s-a simțit complet pierdută, simțind că nu este prea binevenită. Au intrat în sufragerie. Anastasia s-a uitat în jur și a spus timid. E foarte drăguț la voi. Îmi place când pe pereți sunt expuse broderii. Așa făcea bunica mea. Mulțumesc, a răspuns Marina Petrovna. Nu se simțea flaterată de complimentul Anastasiei, ci mai degrabă se bucura de impresia pe care o făcea asupra fetiței obraznice. La această întâlnire, aceasta a pierdut tot aplombul și tremura ca o frunză în vânt. Și tu, Anastasia, te ocupi cu vreo activitate manuală. Cândva croșetam. Acum nu am timp. Lucrez mult. Marina Petrovna a ridicat sprâncenele cu uimire. Și unde? Permite-mi să întreb. Cu mine la spital, a răspuns Pavel. Așa tânără și deja doctoriță? Sunt asistentă medicală, a răspuns Anastasia. Asta explica multe. Marina Petrovna s-a întrebat întotdeauna unde Pavel ar fi putut întâlni o fată, dacă aproape tot timpul era la spital. A fost o tăcere stânjenitoare timp de câteva secunde. Apoi Marina Petrovna a invitat pe toți la masă. Luați loc. Voi aduce acum o plăcintă. La ceai vom mai vorbi. Mergând spre bucătărie, Marina Petrovna păstra calmul la exterior, dar în adâncul sufletului se revolta. Obraznica! Cea care o insultase odată a venit la ea acasă, ca să-i strice viața și mai mult. Se țintea spre fiul ei, Pavel. Marina Petrovna înțelegea că era stupid, că fata nici măcar nu o recunoscuse și că uitase deja de acel incident, venind la ea pur și simplu din întâmplare, dar continua să se revolte. Nu a plăcut-o pe Anastasia de la prima vedere, iar de la a doua, acest sentiment s-a intensificat. Ciocolată, a anunțat Marina Petrovna, aducând plăcinta în sufragerie. Sper că îți plac, Anastasia. Era o femeie deșteaptă și a decis să nu-și dezvăluie sentimentele adevărate în fața fiului, pentru a nu-l îndepărta de ea. Trebuia să se comporte cu prudență și să adoarmă vigilența Anastasiei, prefăcându-se că este prietenă, pentru a descoperi cele mai slabe puncte. Îmi plac, a dat din cap Anastasia. Îți mulțumesc foarte mult. Probabil că nu trebuia să te străduiești atât. Dar tu, îți place să gătești? A întrerupt Marina Petrovna. Îmi place și încerc rețete noi, când am timp. Anastasia gătește minunat, a intervenit Pavel. Crede-mă, mamă, mâncarea ei este ceva special. Această afirmație nu i-a plăcut Marinei Petrovna. Se părea că Pavel era atât de apropiat de Anastasia, încât reușise să-i guste mâncarea. Și, poate, asta s-a întâmplat acasă la Anastasia. Și cu cine locuiești, Anastasia? Marina Petrovna nu s-a putut abține de la această întrebare. Cu părinții. Fata s-a întristat. Cu bunica. Părinții mei au murit. Eram foarte mică atunci. Marina Petrovna a adoptat o expresie compătimitoare.
Îmi pare rău. A fost cu mult timp în urmă, aproape că nu-i mai amintesc, a spus trist Anastasia. Pot spune chiar că bunica a fost pentru mine ca o mamă. Aproape că nu simțeam că îmi lipsește ceva. Pavel a mutat privirea de la una la alta și a propus. Hai să nu mai vorbim despre lucruri triste. Luați loc la masă. Anastasia, încearcă plăcinta mamei. Nu te va lăsa în pace până nu îți spui părerea. În timpul ceaiului, Marina Petrovna a continuat conversația, conducând-o cu măiestrie spre subiectele care o interesau. Spre bucuria și oarecare răutate, Anastasia s-a dovedit a fi o naivă, gata să-și deschidă sufletul în fața oricui. De cât timp lucrezi la spital? A întrebat Marina Petrovna, amestecând ceaiul cu lingurița. De 1 an, a recunoscut Anastasia. Înainte am lucrat 1 an la policlinica de lângă casă, iar acum m-am angajat la orașul medical. Așa te-ai întâlnit cu Pavel? Da, mamă, la bufet, a dat din cap Pavel. Stăteam împreună la coadă și eu am lăsat-o pe Anastasia să treacă înainte. Așa am început să vorbim. Marina Petrovna l-a privit pe fiul ei cu dispreț. Ce naiv era, chiar dacă era doctor. Probabil că toți bărbații sunt așa. Cred că o fată tânără și frumoasă poate apărea pur și simplu în apropiere și să înceapă să flirteze. Marina Petrovna știa toate aceste trucuri. Își amintea câte ceva din tinerețea ei. La urma urmei, cândva, cu 40 de ani în urmă, și ea fusese la fel. După întâlnirea cu mama lui Pavel, Anastasia a rămas cu sentimente amestecate. Pe de o parte, Marina Petrovna nu i-a făcut nimic rău. Dimpotrivă, toată seara îi toarnă ceai, vorbea cu o voce bâlândă, aproape mângâietoare și se interesa dacă să-i ofere Anastasiei ceva în plus. Pe de altă parte, fata simțea clar că nu îi plăcea acelei persoane. O femeie plinuță, cu fața rotundă, îmbrăcată într-o rochie colorată, ar fi putut părea drăguță, asemănătoare soției unui gnom din basme, dacă nu ar fi fost privirea ei rece și calculată. M-a urmărit ca un șoim, i-a spus Anastasia prietenei. Nu am putut să înghit nimic toată seara. Nu-mi pot imagina cum am suportat asta. Părea că dacă aș fi lăsat o firimitură sau aș fi vărsat ceai pe masă, Marina Petrovna s-ar fi năpustit asupra mea cu țipete și m-ar fi obligat să curăț totul. Liza o asculta atent și nu spunea nimic. Ea a fost întotdeauna puțin vorbăreață, iar în ultima vreme s-a închis și mai mult în sine. Punând mâna pe inimă, Anastasia nu îndrăznea să-și deranjeze prietena cu astfel de nimicuri. Problemele ei nu erau prea mari. De fapt, nu erau deloc probleme. Pur și simplu, Anastasia dorea să împărtășească ce s-a întâmplat și nu a reușit să-și stăpânească această dorință. Poate că ți s-a părut? A întrebat Liza, sigur că erai foarte nervoasă. Ai spus că ți-e frică să te întâlnești cu viitoarea soacră. Anastasia s-a făcut roșie. Ce soacră? Pavel nu mi-a făcut încă propunerea. Cuvântul cheie este încă. A zâmbit Liza și apoi. Asta nu schimbă esența. Nu, Liza, nu cred că mi s-a părut. Mai degrabă aș putea crede, dacă nu ar fi fost un moment. Eram pe cale să plec, când mi-am amintit că am uitat geanta în cameră. Știi cât de uitu că pot fi, iar după o cină atât de nervoasă, cu atât mai mult. Așa că m-am întors după geantă în cameră și am văzut-o pe Marina Petrovna. Știi, nu era deloc ca în timpul ceaiului nostru. Nu mai zâmbea, dimpotrivă. A strâns buzele de parcă voia să nu-și arate adevărata față, de parcă ar fi fost un vampir care vrea să mă muște. Pe fața palidă a Lizei a apărut un zâmbet. Cred că ești totuși o visătoare. E greu de imaginat așa ceva. Anastasia a dat din cap. Îți spun, nu inventez. Pur și simplu nu erai acolo și nu ai văzut-o pe Marina Petrovna. M-a urât de la prima vedere, îți spun cu siguranță. Liza s-a gândit și a dat din cap. Bine, chiar dacă așa este, ce schimbă asta? Te vei despărți de Pavel? Doar pentru că viitoarea ta soacră are dinți ascuțiți? Nu, a răspuns Anastasia fără intare. Nu mă voi despărți de Pavel, chiar dacă are 10 astfel de mame și 100 de rude asemănătoare în tot orașul. Atunci de ce te mai supără? Principalul lucru este că tu și Pavel vă iubiți și sunteți fericiți. Iar Marina Petrovna va trebui să se împace cu alegerea fiului ei, dacă într-adevăr îi dorește binele. Crezi că eu sunt cea mai bună alegere? A zâmbit Anastasia. Sună puțin exagerat. Sună adevărat. Din câte pot judeca după poveștile tale,
Lui Pavel i-a fost într-adevăr noroc că te-a întâlnit. Chiar e surprinzător că, având un caracter atât de bâlând, nu a găsit până acum vreo escroacă care să-l convingă de marea ei dragoste și să-l căsătorească cu ea. De fapt, desigur, au fost doritoare și chiar în spital erau destule. Principala problemă a tuturor vânătorilor de inimi și de mâini ale lui Pavel era munca lui excesivă. Bărbatul visa la știință încă din școală și, ajungând în mediul medical, s-a dedicat cu totul. Dacă nu era la muncă, își îmbunătățea calificarea, mergea la diverse conferințe și seminarii, acumula experiență și cunoștințe noi. A-l atrage cu vorbe dulci și un chip frumos, așa cum se temea Marina Petrovna, era foarte greu, pentru că, în spatele tuturor cărților, articolelor și operațiunilor sale, Pavel pur și simplu nu observa chipurile frumoase. Nici măcar pe Anastasia nu ar fi observat-o, probabil, dacă nu ar fi călcat-o din întâmplare pe picior în bufet. Scuză-mă! Pavel s-a întors, vinovat, și a privit fata. Te rog, iartă-mă, nu am vrut. Te doare? Da, căsătoria va trece, a zâmbit Anastasia. Dar dacă aș fi avut în mână un pahar cu apă clocotită, ar fi putut apărea o catastrofă. Pe umerii fetei era un halat de spital, așa că Pavel a înțeles imediat că și ea lucrează în orașul medical. Dar unde? Ce? E uimitor cum a reușit să nu observe părul ei roșu mai devreme. Era greu să nu observi o culoare atât de stridentă. Flăcără pe capul necunoscutei, ca o flacără. Trebuie să treci. Pavel a lăsat-o să treacă înainte. Probabil că este cel mai puțin lucru pe care pot să-l fac pentru a-mi îndrepta greșeala. Fata a dat din cap. Nu trebuie. Probabil că te grăbești. Comandă prima. De ce ai crezut că mă grăbesc? S-a mirat Pavel. Ai mereu un aspect atât de ocupat. Mereu te grăbești undeva. Fata a început să numere pe degete. Și apoi, mi-e frică că te așteaptă la o operație importantă și din cauza piciorului meu prostesc vei rămâne fără prânz. De ce ai crezut că mă așteaptă la o operație? A întrebat Pavel. Pentru că ești Borodin, a spus fata cu o notă de ironie, te așteaptă mereu undeva. Pavel a simțit că se face roșu. Ce-ar spune alții, el nu s-a considerat niciodată o lumină a științei, un mare talent sau cineva de acest fel. Pavel ar fi preferat, de fapt, să nu se vorbească prea mult despre el și să nu se răspândească zvonuri. Ar fi fost mai liniștit. Pur și simplu își făcea treaba și atât. Îndeplinea obligațiile sale directe. Era un lucru de la sine înțeles. De ce să cânte ode? Dacă m-ar aștepta cineva, nu aș fi stat acum în această coadă, a observat Pavel. Și ai câștigat gastrită dintr-o atitudine iresponsabilă față de propria sănătate, a observat fata zâmbind. Dar oricum nu mă consider o stea care are dreptul să împingă pe toți în lupta pentru o plăcintă în plus. Fata l-a privit cu o privire nouă, de parcă l-ar fi văzut pentru prima dată, apoi a spus brusc, știți, mi-a făcut plăcere să vă cunosc. Am crezut mereu că sunteți o persoană rece și ocupată, care se gândește doar la muncă, iar acum am realizat că m-am înșelat. Iartă-mă! Privind zâmbetul ei, Pavel s-a decis să pună o întrebare. Cum te cheamă? Se pare că nu ne-am întâlnit înainte. Anastasia. Lucrez ca asistentă medicală. Dar ne-am întâlnit foarte des în acest bufet și prin coridoare. Doar că tu nu m-ai observat. Probabil că am fost într-adevăr un om rece, a recunoscut Pavel. Promit că voi încerca să mă îmbunătățesc. Până în acel moment, Pavel nu avea prieteni în orașul medical. Avea colegi cu care discuta cazuri medicale complexe și mergea la conferințe, avea subordonați cărora le dădea ordine. Și abia după întâlnirea cu Anastasia, bărbatul a realizat ce îi lipsea. Și îi lipsea o comunicare umană simplă, un zâmbet cald, o persoană care să fie lângă el nu din necesitate profesională, ci pur și simplu pentru că îi plăcea să vorbească cu el. Începând din acea zi, au luat prânzul împreună aproape în fiecare zi, dacă aveau schimburi coincidente și Pavel nu avea vreo operație. Pavel a realizat cu uimire că aproape uitase cum este să comunici prietenește, să discuți cu interlocutorul despre un film sau o carte, nu despre metode inovatoare în cardiologie. E greu de spus în ce moment au devenit un cuplu. Pavel credea că s-a întâmplat în momentul în care s-au sărutat pentru prima dată. În timpul unei plimbări pe malul apei, când ochii Anastasiei străluceau atât de intens încât era imposibil să te abții de la un sărut.
Anastasia, în adâncul sufletului, considera că au fost un cuplu dintotdeauna. Se părea că erau predestinați unul pentru celălalt încă înainte de naștere. În locul în care Dumnezeu sau cineva altcineva scrie soarta unei persoane și decide cine îi va fi jumătatea. După ceaiul cu Anastasia, Marina Petrovna a așteptat special 2 ore, mai mult decât suficiente, în opinia ei, pentru a o conduce pe fata acasă, și abia apoi l-a sunat pe fiul ei. Pavel a fost surprins de apelul ei. Mamă, s-a întâmplat ceva. Ce ar putea să se întâmple? A ridicat din numeri Marina Petrovna. Am vrut doar să te sun, să mai vorbim puțin. E bine. Dar tocmai ne-am despărțit. Te simți bine? Mai bine ca niciodată. Cu o notă de iritare, Marina Petrovna l-a asigurat. Am vrut doar să vorbesc personal cu tine. Fără Anastasia. Femeia s-a abținut cu greu să nu se exprime mult mai dur, fără urechile altora. O supăra deja observația lui Pavel că tocmai se despărțiseră. 2 ore, se pare, era un fleac pentru el. Era atât de prins de acea obraznică, încât a uitat de timp. Fără Anastasia? A întrebat Pavel. Se pare că s-a întâmplat ceva. Ce sunt aceste secrete despre care nu se poate vorbi în prezența ei? De fapt, despre Anastasia voiam să vorbesc, a observat cu grijă Marina Petrovna. Ești sigur că totul este serios între voi? Crezi că ea ți se potrivește cu adevărat? Cred că doar Anastasia mi se potrivește, a zâmbit Pavel. De parcă ai avea o mare experiență în relații. Dar, pe de o parte, mamă, dacă nu ți-am împărtășit toate detaliile, nu înseamnă că nu am avut niciodată întâlniri și relații cu fetele. Și, pe de altă parte, nu ocoli subiectul, spune-mi direct. Ce nu ți-a plăcut la Anastasia? Nu că nu mi-a plăcut. Pur și simplu mi se pare că ea este neserioasă. Judecă și tu. Între voi este o diferență de aproape 10 ani. Dar are uneori niște judecăți, încât mă îndoiesc dacă este cu adevărat mai tânără, a întrerupt-o Pavel pe mamă. Uneori mi se pare că Anastasia este mult mai înțeleaptă și mai rațională decât mine. Mai înțeleaptă? Mai rațională? A hârșit Marina Petrovna. O asistentă medicală obișnuită. Da, mamă, asistentă medicală. Și-am crezut întotdeauna că inteligența unei persoane nu poate fi măsurată prin profesie sau note la școală. Marina Petrovna nu era deloc de acord cu fiul ei, dar nu știa ce să spună. Trebuia să abordeze problema dintr-un alt unghi. Ei bine, dar măcar nu te grăbi cu căsătoria. 4 luni sunt un termen prea scurt pentru a merge la altar. Ai nevoie de timp pentru a vă cunoaște mai bine. Pavel nu a răspuns imediat, iar asta nu i-a plăcut Marinei Petrovna. Pavel, a întrebat ea cu insistență. El părea să se trezească dintr-o stare de visare și a murmurat. Da, mamă, desigur. Adică nu. De fapt, eu voiam să discut cu tine despre asta. Despre ce? Voiam să te întreb cum să-i fac o propunere Anastasiei. Poate că tu, ca femeie, îmi poți da un sfat? Ce i-ar plăcea? Marina Petrovna a fost pe punctul de a striga. Îi va plăcea că ai un apartament, prostule. Dar, din fericire, s-a putut abține. Această Anastasia s-a dovedit a fi o adevărată provocare. Era cu un pas înaintea ei, dacă nu cu 10. Îl răsucea pe fiul ei cum voia. Propunere? A întrebat Marina Petrovna cu o voce slabă. Fiule, nu ai auzit ce ți-am spus? Ce căsătorie! Trebuie să vă cunoașteți mai bine. Ce altceva mai bine? S-a mirat Pavel. Mamă, nu ai înțeles până acum? Din prima noastră întâlnire, mi s-a părut că o cunosc pe Anastasia de o viață. Suntem făcuți unul pentru celălalt. Înțelegi? Toate acestea sunt vorbe mari. Nu mă amintesc să fi fost vreodată un romantic. Eu la fel, a fost de acord Pavel, și acum cred că cea mai mare parte a vieții mele a fost trăită în zadar. Marina Petrovna a înțeles că toate discuțiile și sfaturile vor fi inutile aici. Aproape că a pierdut-o pe Anastasia, aproape că și-a lăsat fiul în mâinile unei escroace. Cuvântul cheie este aproape. Marina Petrovna avea prea multă experiență de viață și încredere în sine pentru a se lăsa învinsă atât de ușor. Și ce intenționezi să faci? A întrebat-o prietena ei, Ecaterina Lvovna, când Marina Petrovna i-a povestit despre ceea ce se întâmplă.
Judecând după povestea ta, totul este deja decis, iar opinia ta despre căsătorie nu este necesară. Marina Petrovna s-a gândit. Nu este important ce cred eu, a spus ea în cele din urmă. Trebuie să-i schimb părerea lui Pavel despre această fată. Și cum să fac asta? Să adun informații compromițătoare despre ea. Sună prea tare pentru o tânără asistentă medicală, a zâmbit Ecaterina Lvovna. Ce ai de gând să afli despre ea? Chiar tu spui că este doar o fată. Ce secrete poate avea? Toată lumea are secrete. Rămâne de aflat care sunt secretele ei și cât de mare poveste se poate face din ele. Marina Petrovna a decis să-și înceapă investigația cu o vizită de curtoazie la Anastasia, așa cum a numit-o. S-a invitat la fată la ceai sub pretextul că vrea să o cunoască mai bine. Așa cum i s-a părut Marinei Petrovna, Anastasia nu era încântată de întâlnirea care urma, dar nu s-a opus. Bine, Marina Petrovna, a spus ea cu bâlâândețe. Vino astăzi pe la 6. Îți va fi convenabil? Pentru a-și atinge scopul, Marina Petrovna ar fi fost de acord chiar și cu o întâlnire la miezul nopții, așa că nu a mai discutat. Desigur, Anastasia, a spus ea cu un ton dulce, dictează-mi adresa ta, voi veni și voi coace neapărat ceva delicios. Nu te obosi atât de mult, Marina Petrovna, nu e nevoie. Ce vorbești, Anastasia? Nu este o muncă să-mi fac plăcere viitoarei nurori. Pentru mine este o bucurie. În zona în care locuia Anastasia, Marina Petrovna nu fusese niciodată. Era un cartier destul de plictisitor, cu blocuri vechi, cu niște locuri de joacă deteriorate și mici magazine cu semne vechi și decolorate deasupra ușilor. Totul aici inspira melancolie, iar Marina Petrovna s-a întrebat din nou cum fiul ei Pavel ar fi putut să se îndrăgostească de o fată dintr-un astfel de loc. Cu siguranță părinții ei erau alcoolici, s-a gândit femeia. De aceea au murit devreme. Acum fata se străduiește din toate puterile să iasă în evidență, măcar printr-o căsătorie reușită. Această idee nu i-a stârnit Marinei Petrovna niciun sentiment de compasiune, nici măcar o clipă. Dimpotrivă, Marina Petrovna s-a întărit și mai mult în gândul că trebuie să scape de ea cu orice preț. Fata a deschis după prima sunet. Marina Petrovna se pregătea să vadă o cămăruță sărăcăcioasă, pe măsura a ceea ce văzuse pe stradă, dar totul s-a dovedit a fi destul de decent. Și Anastasia, în halatul ei de casă, arăta destul de drăguț. Marina Petrovna a realizat cu dezamăgire că în unele privințe putea să-l înțeleagă pe fiul ei. Probabil că, dacă ar fi fost și ea o femeie de 30 de ani, astfel de fete cu talie subțire și ochi deschiși ar fi putut fi pe gustul ei. Bună ziua, Marina Petrovna! Anastasia a zâmbit puțin nervos. Ați ajuns bine? Mulțumesc. Bine. Deși autobuzul de la casa mea nu vine aici. Marina Petrovna nu a găsit cum să condamne locul în care locuia fata și a decis să se mulțumească măcar cu o astfel de ironie. Anastasia părea că nu a observat nimic. A invitat-o pe Marina Petrovna în bucătărie. Vino, am făcut deja ceai. Poți să-ți pui papuci, dacă vrei. Mulțumesc, a spus Marina Petrovna absent. Privind pereții, aceștia erau decorați cu fotografii ale Anastasiei, surprinse în diferite vârste. În unele dintre ele, Anastasia era surprinsă cu o femeie în vârstă cu ochelari. Unde este bunica ta? A întrebat Marina Petrovna. Fața Anastasiei s-a făcut tristă. Bunica a murit acum 2 ani. De inimă. Și de aceea ai vrut să te căsătorești cu un cardiolog? De aceea l-ai ales pe Pavel? Ce spui? Nu, niciodată. Nu te supăra, am glumit. Desigur, nu am avut în vedere nimic de genul acesta. Marina Petrovna a mângâiat-o pe Anastasia pe umăr cu o privire condescendentă. Ea avea sufletul cântând de la expresia feței fetei, de la obrajele Anastasiei, care se înroșiseră de indignare, și de la privirea ei jignită. Totuși, nu reușise să găsească dovezi, ceva condamnabil, pe care să se poată baza pentru a o prinde pe fată, și acest lucru o întrista puțin. Deși Marina Petrovna a judecat că, chiar dacă Anastasia s-ar dovedi a fi o nevinovată, să creeze o pată pe reputația ei era cu siguranță posibil. Să inventeze o situație după care Pavel să se întoarcă de la logodnică. Marina Petrovna credea că o astfel de idee îi va reuși. Anastasia a copt o tartă. Aceasta arăta destul de apetisant. Și totuși, Marina Petrovna a gândit că alegerea fetei nu era originală.
Ar fi putut pregăti ceva mai interesant. Acum pe internet sunt atât de multe rețete. O vreme, au băut ceai în tăcere și s-au uitat pe furș una la alta. Tensiunea din aer era aproape palpabilă. Apoi Marina Petrovna a decis să treacă la discuție. Povestește-mi ceva despre tine, a cerut ea Anastasiei. Aceasta s-a tensionat cumva și a întrebat cu precauție. Ce, de exemplu? De ce ai decis să devii asistentă medicală? Ai vrut să ajuți oamenii încă din copilărie? Ceva de genul acesta, nu? Anastasia a clătinat timid din cap. De fapt, nu fusese nimic de genul acesta. În copilărie, visam să devin designer, dar la universitate era o competiție prea mare, iar bunica nu avea bani să-mi plătească studiile. Prietena mea, Liza, a decis să se înscrie la colegiul medical, iar eu am mers cu ea de companie. Înțelegi? Marina Petrovna a dat din cap cu un zâmbet binevoitor. A mai pus câteva întrebări de acest gen, menținând o conversație politică, dar nu a aflat nimic interesant despre Anastasia. Aceasta s-a dovedit a fi o banalitate obișnuită, fără răsturnări captivante în biografie. Nimic, absolut nimic de care să se agățe. Mă voi absența puțin, să-mi pudrez nasul, a anunțat Marina Petrovna. Prima ușă pe coridor, nu-i așa? Da, a dat din cap Anastasia. Un prosop curat este agățat pe cârlig. Vei vedea. Ieșind din bucătărie, Marina Petrovna a închis ușa în urma ei. Avea câteva minute, dar femeia spera că va reuși să obțină în acest timp vreo informație, măcar ceva care să facă portretul Anastasiei să nu fie atât de perfect. Marina Petrovna a deschis cu grijă ușa camerei și a aruncat o privire înăuntru. A făcut o grimasă. Aici era evident nevoie de curățenie. Măcar putea să încerce să îndepărteze puloverul de pe scaun. Anastasia. Acesta cu siguranță nu fusese spălat de mult. Totuși, toate acestea ar fi interesat-o pe Marina Petrovna, dacă ar fi fost soacră, dar femeia spera că nu va ajunge la asta. Odată ce s-a uitat din nou spre bucătărie, a intrat în cameră, a privit împrejur și, în cele din urmă, a găsit ceva curios. O jucărie moale? Glumești. Ecaterina Lvovna s-a uitat la ea ca la o nebună. Vestea prietenei nu a impresionat-o. Da, a confirmat Marina Petrovna, fie un urs, fie un purcel. Acum se fac astfel de jucării, că nu poți să-ți dai seama cine este. Stătea pe patul ei. Ecaterina Lvovna a ridicat din umeri. Și ce? Poate că această jucărie i-a fost dăruită Anastasiei de cineva în copilărie. Ursul era nou, cu eticheta din magazin. Atunci jucăria a fost dăruită de prieteni. Sau de Pavel tău. Întreabă-l dacă ai îndoieli. Marina Petrovna a clătinat din cap. Nu, simt că aici este ceva diferit. Și eu cred că pur și simplu nu poți găsi nimic de criticat. Și ridici suspiciuni din nimic, a spus prietena. O jucărie moale. Ce mare lucru! De parcă ai găsit un topor sau un cuțit în camera ei. Marina Petrovna a rămas dezamăgită de reacția prietenei, dar nu s-a dat bătut. Un fel de șase simți îi spunea femeii că aici se ascunde un secret. Și Marina Petrovna nu dorea să renunțe la urmă. Simțind în ea abilități neașteptat trezite de detectiv, Marina Petrovna nu dorea să se oprească. A decis să profite de ocazia care i s-a ivit, având în vedere că la muncă se apropia timpul concediului, și să o urmărească pe Anastasia în serios, chiar dacă acest lucru va dura mult timp. De dimineață, în prima zi liberă, femeia a fost la casa viitoarei ei nurori și a observat. Nu se știe ce anume aștepta să vadă Marina Petrovna. Pe Anastasia ieșind din bloc cu un bărbat? O mulțime de copii care o numesc mamă? În realitate, nu se întâmpla nimic interesant. În feroneria apartamentului Anastasiei era lumină, uneori se zărea o umbră și nimic altceva nu era vizibil pentru privirea Marinei Petrovna. Apoi lumina s-a stins, iar după câteva minute, Anastasia a ieșit din bloc. Vorbea cu cineva la telefon și zâmbea. Marina Petrovna regreta două lucruri: că nu avea auzul unei lilieci și nu putea să asculte conversația și că nu putea să șteargă de pe fața fetei acel zâmbet. Dintr-un motiv oarecare, nu avea îndoieri că Anastasia vorbește cu Pavel sau cu vreunul dintre amanții ei, despre existența căruia Marina Petrovna nu avea îndoieri. Nu știa care dintre cele două variante era mai rea. Oricum, Marina Petrovna nu dorea să o vadă pe Anastasia lângă fiul ei. Fata s-a îndreptat spre stația de autobuz,
iar Marina Petrovna a realizat că are o problemă. Cum să o urmărească pe fată fără ca aceasta să observe? Să meargă pe stradă în urma ei ar fi fost prea evident. Anastasia putea să se întoarcă în orice moment. Și cum atunci să-i explici ce se întâmplă? Apoi Marina Petrovna a decis că nu are sens să urmărească fiecare pas al fetei până la muncă. E puțin probabil ca Anastasia să fi stabilit o întâlnire cu amanții ei în autobuz. Observând-o în transport, Marina Petrovna ar fi pierdut pur și simplu timpul și ar fi stârnit întrebări inutile din partea colegilor, pe care cu siguranță îi va întâlni acolo. Totuși, după terminarea zilei de muncă, problema s-ar putea repeta, iar Marina Petrovna a decis să nu riște. Avea nevoie urgentă de un ajutor. Pentru rolul de șofer personal, Marina Petrovna l-a ales pe vecinul ei, Ivan Vladimirovici. Acesta era de aceeași vârstă cu ea, văduv de câțiva ani, trăia singur, lucra ca instalator la serviciul de întreținere și, după cum părea Marinei Petrovna, nu era indiferent la ea. Era incomod să vorbească despre ce se întâmpla, dar nu a reușit să găsească o scuză. Bună, Ivan, am o rugăminte pentru tine. Marina Petrovna se simțea jenată ca o fetiță și se disprețuia pe sine pentru slăbiciune. Ce anume? Ivan Vladimirovici a reacționat la vizita ei cu o bucurie extraordinară. Marin, știi că te ajut. Cu ce pot? E o chestiune de familie. Ce este cu Pavel tău? Marina Petrovna a dat din cap. Aproape. Adică, da, cu el. Am nevoie de mașina ta. Nu vrei să joci rolul de detectiv? Spre cinstea lui Ivan Vladimirovici, acesta a înțeles totul pe loc. Să-l urmărești pe fiul tău, nu? Nu pe fiul meu, ci pe așa zisa lui logodnică, a murmurat Marina Petrovna cu reluctanță. Dar Pavel se căsătorește, a zâmbit Ivan Vladimirovici, dar, văzând că oaspeții nu împărtășesc entuziasmul său, s-a făcut imediat serios. Dar tu, văd, nu ești fericită. Ce este cu așa zisa logodnică? O fată tânără, o vârcolacă. Lucrează ca asistentă medicală la spital, l-a prins pe Pavel și îi toarnă miere în urechi, iar el e bucuros să asculte. Pavel a fost întotdeauna atât de naiv. Nu ia mult să-l învârte în jurul degetului. Și crezi că este ceva în neregulă cu ea? Nu cred, ci sunt aproape sigură de asta. Dar pentru a găsi dovezi, am nevoie de tine și de mașina ta. Ajută-mă, Ivan, te rog. Ivan Vladimirovici a gândit puțin și a dat din cap. Nu știu ce va ieși din asta, dar te voi ajuta. Marina Petrovna a suspinat ușurată. Îți mulțumesc foarte mult. Ivan, atunci ne-am înțeles? La 4 ne întâlnim la spital. Cu siguranță. Și până atunci, nu vrei să iei prânzul cu mine? Am fiert o supă, dar simt că îi lipsește ceva. Parcă nu am adăugat niște condimente sau altceva. Și tu o să încerci și îmi vei spune. Marina Petrovna, conștientă că problema nu era condimentele, s-a făcut roșie și a dat din cap. Bine, hai să încerc supa ta. Să vedem ce bucătar ești. La prânz și la discuția cu Ivan Vladimirovici, aproape că a uitat de urmărirea care urma. Și când bărbatul i-a amintit despre asta, a fost aproape supărată. Din nou, Anastasia i-a stricat planul. Ivan Vladimirovici s-a ridicat de la masă, a pus farfuriile în chiuvetă și a întrebat. Plecăm. Da, a suspinat Marina Petrovna. Sper că nu va trebui să alergăm mult după această fată și că ea își va arăta imediat adevărata natură. Dintr-un motiv oarecare, era atât de sigură că cu această fată este ceva în neregulă. Pentru că mă pricep foarte bine la oameni. Totul este scris pe fața Anastasiei. S-a strecurat în încrederea lui Pavel și vrea să-l păcălească. Ivan Vladimirovici nu a vrut să se contrazică cu ea. Ori înțelegea toată inutilitatea argumentelor, ori a decis să o observe pe Anastasia din exterior și să afle ce reprezintă. Au ajuns la clădirea policlinicii chiar la sfârșitul zilei de muncă. Marina Petrovna era toată încordată, temându-se că vor întârzia. Din fericire, Ivan Vladimirovici a ajuns la timp. Nu apucaseră să oprească motorul, că Anastasia a ieșit pe ușa din față. Marina Petrovna s-a aplecat instinctiv. Nu te îngrijora, a șoptit Ivan Vladimirovici, ea nu se uită la noi. A avut dreptate. Anastasia într-adevăr nu se uita în jur. Părea complet absorbită de gândurile ei, se încrunta și-și mușca nervos buza. Nu pare o logodnică fericită, a observat Ivan Vladimirovici.
Probabil a greșit undeva la muncă, a presupus Marina Petrovna. Sau a decis că Pavel nu este un soț atât de avantajos pentru ea. Anastasia s-a oprit pe ușa din față și a început să tasteze pe telefon. Ivan Vladimirovici a spus gânditor: „Știi, la prima vedere, ea face o impresie de fată destul de decentă. Este îmbrăcată decent. Machiajul este modest. Nu înțeleg de ce te-ai speriat atât de tare.” Marina Petrovna a suspinat. Bărbații erau atât de naivi. Totul trebuia să le fie explicat. Astfel de fete sunt cele mai periculoase, a explicat ea. Dacă Anastasia s-ar fi îmbrăcat indecent sau s-ar fi machiat ca o fată de stradă, Pavel ar fi înțeles imediat și ar fi ocolit-o. Dar așa a reușit să-l păcălească. Și ce să mai spunem despre îmbrăcăminte? Într-o ținută indecentă nu ar fi fost lăsată la muncă, așa că aceasta nu este un indicator. O altă mașină a intrat pe parcare. Anastasia s-a grăbit spre ea. A chemat un taxi, a spus Ivan Vladimirovici. Să mergem după ea, l-a grăbit Marina Petrovna. Hai, nu o pierde pe drum. Mă ofensezi, a murmurat Ivan Vladimirovici. Crezi că am urmărit filme de detectiv degeaba? Temerile Marinei Petrovna s-au dovedit a fi neîntemeiate. Nimeni nu a observat urmărirea lor. Probabil, Anastasia, spre deosebire de ei, nu era pasionată de detectiv și nu se gândea că pentru persoana ei modestă ar putea fi o astfel de vânătoare. Sau pur și simplu era absorbită de gândurile ei și nu observa ce se întâmpla în jur. Am ajuns, a constatat Ivan Vladimirovici. Taxiul i-a dus într-o curte înconjurată de blocuri de apartamente. Anastasia s-a îndreptat spre unul dintre ele. Și ce urmează? A întrebat Ivan Vladimirovici. Te vei duce după ea? Nu se poate. Marina Petrovna a clătinat din cap. Ea ar putea observa. De fapt, femeia simțea o atracție puternică de a intra în bloc, după Anastasia. Care este sensul de a urmări o victimă, dacă în final nu afli cel mai important lucru, unde și de ce a venit? Atunci vom aștepta pur și simplu. Marina Petrovna a dat din cap. Da, hai să așteptăm puțin. Poate se va întâmpla ceva interesant. E treaba ta, Marina, a suspinat Ivan Vladimirovici, dar, după părerea mea, nu vom aștepta nimic interesant aici. Vom vedea doar cum această fată iese din bloc și atât. În adâncul sufletului, Marina Petrovna recunoștea că avea dreptate. Cel mai probabil, așa va fi. Investigația se va încheia fără rezultate pur și simplu pentru că nu vor afla cu cine s-a întâlnit Anastasia. Spre marea ei surprindere, temerile Marinei Petrovna nu s-au confirmat. Anastasia a ieșit din bloc mult mai repede decât se așteptau ei, și nu singură, ci în compania unui bărbat. Marina Petrovna s-a strâns ca o legiaică, simțind prada. Uite, Anastasia s-a dovedit a fi mai puțin o oaie săracă decât ne așteptam. Poate că este fratele ei sau un rudă. Ivan Vladimirovici, dintr-un motiv oarecare, dorea să creadă în bine. Ce frate? A râs Marina Petrovna. Judecând după poveștile, după moartea bunicii, Anastasiei nu i-a mai rămas nimeni. Și diferența de vârstă dintre aceștia doi era destul de semnificativă. El avea cu cel puțin 15 ani mai mult decât Anastasia. Uită-te și tu. În unele privințe, Marina Petrovna avea dreptate. Necunoscutul care o însoțea pe Anastasia părea să aibă numai puțin de 35 de ani. Înalt, impunător, cu părul aranjat cu grijă și ochelari. Marina Petrovna, cu privirea ei ageră, s-a agățat de hainele necunoscutului și a realizat că acestea trebuie să fi costat mult. Neplăcerea față de Anastasia s-a revigorat în sufletul ei cu o nouă forță. Fata și-a găsit un cavaler mai bogat, iar Pavel ei doar îi toarnă miere în urechi. Oricât de mult și-ar dori Marina Petrovna să strice nunta fiului ei, totuși, îi era milă de Pavel. Și totuși, asta nu dovedește nimic, a spus cu încăpățânare Ivan Vladimirovici. Marina, vezi doar ceea ce vrei să vezi. Deschide-ți ochii. Văd același lucru ca și tine, a spus Marina Petrovna, dând din cap spre cuplul de la ușa blocului. Mi se pare că este suficient. Bărbatul i-a deschis ușa mașinii Anastasiei, parcată puțin mai departe, iar mașina a plecat din curte. Continuăm observația. A întrebat Ivan Vladimirovici. Marina Petrovna a clătinat din cap. Suficient pentru astăzi. Mă simt deja rău de tot ce am văzut.
Trebuie să ne gândim bine la tot. Să mergem acasă. Ivan Vladimirovici a dat din cap și a pornit motorul. Pe parcursul întoarcerii, niciunul dintre ei nu a spus un cuvânt, fiecare fiind absorbit de gândurile sale. Spre deosebire de conversația lor animată de la prânz, această tăcere era apăsătoare, iar pentru neînțelegerile tacite cu vecinul, Marina Petrovna o învinovățea din nou pe Anastasia. Aceasta era sursa tuturor problemelor din viața ei. În asta nu mai era nicio îndoială. Numai în fața casei, Ivan Vladimirovici a deschis din nou gura. Dacă ai nevoie de ajutor, spune-mi. O voi face, a răspuns Marina Petrovna. Deci pot să îndepărtez muștele enervante de la casa mea, dacă înțelegi ce vreau să spun. Nu e bine să gândești așa, Marina, a murmurat Ivan Vladimirovici. Nu-ți este frică că îți vei distruge viața fiului tău? O voi distruge, a zâmbit Marina Petrovna. Dimpotrivă, o voi repara. Fără a aștepta răspunsul lui Ivan Vladimirovici, a pășit în bloc, deși se simțea rău. Prânzul cu vecinul, această supă gătită mediocru, dar care dintr-un motiv oarecare i s-a părut gustoasă. Oare nu va mai fi nimic din toate acestea? Te-ai supraîncălzit la soare, sau ce? S-a certat Marina Petrovna, ca și cum nu ar putea să-și prepare singură o supă și încă mai bună decât a acestui moralist. În apartament, starea ei de spirit s-a îmbunătățit puțin. Chiar și la ușă, Marina Petrovna a auzit vocea fiului ei și a zâmbit cu bucurie. Pavel a venit. Și de data aceasta fără veritabilul ei, căci nu degeaba s-a dus cu nobilul ei. Pavel, salut! Cum a fost ziua? Marina Petrovna și-a dat jos pantofii și a intrat în bucătărie. Pavel, zâmbind, și-a pus degetul pe buze. Vorbea la telefon, iar conversația, judecând după ton, se referea la niște probleme de muncă. Bine, vom vedea mâine rezultatele examinării și atunci vom decide ce să facem mai departe, a spus el. La revedere! Pavel a lăsat telefonul pe masă, s-a ridicat și a îmbrățișat-o pe mamă. Marina Petrovna a suspinat. Sunt atât de fericită că ai venit. Și eu sunt fericit. Mamă, am reușit să plec mai devreme de la muncă astăzi. Ce s-a întâmplat? Dacă ești fericită că sunt aici, de unde sunt lacrimile? Pur și simplu este atât de neașteptat. Mamă, nu ocori subiectul, s-a încruntat Pavel. Spune-mi ce s-a întâmplat. Nu te simți bine? Te-a jignit cineva în magazin? Nu poate fi legat de muncă. Ești în concediu. Apropo, unde ai fost? Am venit și nu te-am găsit. Te aștept de o jumătate de oră. Marina Petrovna și-a șters lacrimile și a dat din mână. Am ieșit la o plimbare. Vremea este atât de frumoasă. Iar lacrimile? Ei bine, probabil că este din cauza vârstei. Sau pur și simplu mă întristez că în curând te vei căsători și te voi vedea și mai rar decât acum. De ce mai rar? Eu și Anastasia vom veni împreună să te vizităm. Sau tu vei veni la noi. Apropo, unde este Anastasia acum? A întrerupt-o Marina Petrovna, pentru care era insuportabil să asculte toate aceste planuri. Să-și imagineze pe Anastasia ca stăpână a apartamentului lui Pavel, defilând acolo în halatul de casă. Femeia era gata să facă orice, doar ca această imagine să nu devină realitate. A fost la o prietenă. Se pare că s-a îmbolnăvit puțin. Marina Petrovna s-a străduit să nu-și rotească ochii cu scepticism. La o prietenă. A văzut-o pe această prietenă în mașină străină. Păcat că Pavel nu era acolo, atunci tot acest fars ar fi putut fi încheiat dintr-o singură mișcare. Vrei chiftele? A întrebat ea, îndreptându-se spre frigider. Am prăjit ieri. Am știut că vei veni. Nu refuz. A dat din cap Pavel. Marina Petrovna a încălzit chiftelele și, întorcându-se cu spatele la fiu, zâmbea sumbru. Anastasia încă nu știa cu cine s-a asociat. O nucă tare, cum este contabilul șef pensionat, nu era pe placul unei asistente medicale simple. După cină, luându-și rămas bun de la fiul ei, Marina Petrovna a luat telefonul și a căutat numărul lui Ivan Vladimirovici. În chatul general al blocului erau practic toți vecinii. A fost ușor să-l găsească. I-a scris lui Ivan Vladimirovici un mesaj. Mâine continuăm urmărirea. Am nevoie de ajutorul tău. Ivan Vladimirovici a tăcut foarte mult. Ori nu a văzut mesajul, ori nu știa ce să decidă.
În cele din urmă, după o jumătate de oră, care i s-a părut Marinei Petrovna o veșnice, a venit răspunsul. Te voi ajuta, dar te rog, nu te lăsa dusă de val, totul se poate termina prost. Marina Petrovna a dat din cap mulțumită. Așa va fi. Totul se va termina prost, dar nu pentru Pavel ei, ci pentru Anastasia. Cum te invidiez, Anastasia! A suspinat Alina, privindu-o cu ochii triști, ca ai unui cățel abandonat. Invidiez? Ce prostie! Da, totul. Numără singură. Pe tine o rochie frumoasă. Alina a început să-și numere degetele. Minte, un machiaj strălucitor. Și cel mai important, în câteva ore te căsătorești cu Pavel Alexivici. Nu este suficient. Anastasia nu știa cum să reacționeze la acest entuziasm copilăresc. Desigur, înțelegea din start că nu va scăpa de invidie. Pavel fusese de mult un burlac râvănit, iar nicio doctoriță din orașul medical nu visa să-l căsătorească cu ea. Știa și totuși a ales-o pe fata din colectivul spitalului ca nașă. Nu mai avea pe cine invita. Anastasia nu o alesese pe Alina pentru că avea o relație deosebit de apropiată cu ea sau pentru că era prietena ei. Secretul consta în faptul că Alina, fiind cea mai tânără asistentă medicală din secție, reușise să păstreze în ea naivitatea și spontaneitatea copilăriei. Invidiază rochia Anastasiei și mirele, dar aceasta era o invidie albă, nu aceea din care vrei să te apuci de păr și să-i dorești rău. Anastasia s-a privit în oglindă și a suspinat. Alina avea dreptate. Chiar era frumoasă. Frizerul s-a străduit să-i facă o coafură complicată din părul ei roșu ca focul. Machiajul nu părea strident, doar îi sublinia trăsăturile feței. Și nașa era frumoasă. Alina i-a prins privirea și a zâmbit. Anastasia a încercat să răspundă la fel. Alina era o fată bună. Asta era adevărat. Dar cât de mult își dorea Anastasia ca în locul ei să fie Liza. Despre sosirea oaspeților, Alina a aflat prima. S-a apropiat de fereastră și a exclamat. Atâtea mașini! Cum vor încăpea toate în curte? Anastasia s-a apropiat și ea de fereastră. Mașinile decorate cu panglici și baloane erau într-adevăr multe. Curtea s-a umplut de muzică, exclamații vesele ale oaspeților și sunete de claxoane. Grozav! A suspinat Alina. Anastasia nu putea să fie de acord cu ea. Nici ea, nici Pavel nu iubeau atâta zarvă și erau împotriva așa ceva. Dar Marina Petrovna insista că trebuie să invite cât mai mulți oaspeți. Toți prietenii tăi, Pavel, îi enumera ea, colegii de muncă. Nu ești un om de rând în spital. Să se bucure toți pentru tine. Oaspeții din partea Anastasiei nu le-a enumerat. Fie că nu o considera o persoană semnificativă, fie că știa de undeva că nu avea pe cine invita la nuntă. La amintirea viitoarei soacre, Anastasia se simțea de fiecare dată copăleșită. Nu putea înțelege această femeie. Marina Petrovna o disprețuia evident. Se simțea din privirea ei rece și din tonul ușor superior care străbătea vocea ei când vorbea cu Anastasia, și în același timp Marina Petrovna nu a spus un cuvânt împotriva nunții lor, ba chiar a ajutat-o pe Anastasia cu bani pentru o rochie frumoasă, însoțind cadoul ei cu cuvintele. Vreau să-ți amintești această nuntă toată viața. Anastasia a simțit o amenințare în cuvintele ei, iar rochia cumpărată cu banii viitoarei soacre nu o bucura. Mai bine ar fi purtat o rochie simplă, iar în locul acestui banchet prostesc, Pavel ar fi rezervat o masă într-un restaurant pentru câțiva oameni, chiar dacă printre aceștia s-ar fi aflat și Marina Petrovna. Cel puțin acolo nu ar fi fost acești oameni care acum o priveau ca pe un exponat de muzeu. Să deschidem? A întrebat Alina. Va trebui, a suspinat Anastasia. Nu poți fugi pe fereastră. Atâta lume. Următoarele câteva minute s-au îmbinat pentru ea într-un caleidoscop de fețe, rochii strălucitoare și confeti căzând pe cap. Pavel, conducând fata din intrare, zâmbea timid oaspeților și, într-un moment oarecare, i-a șoptit Anastasiei. Principalul este să supraviețuim la starea civilă, apoi va fi mai ușor. Această observație a provocat râsul Anastasiei. Oricum, la restaurant, la toți acești oaspeți se va adăuga și un prezentator. Pavel nu a auzit-o, ceea ce nu era surprinzător în acest zgomot, sau poate că și-a îndreptat toată atenția asupra mamei. Marina Petrovna stătea lângă mașini, ținând de braț un bărbat, cu părul cărunt, dar încă tânăr și cu o față bâlândă. Anastasiei i-a plăcut imediat.
având un fel de intuiție că străinul este un om bun. Era uimitor, doar că acest om bun era legat de Marina Petrovna. Și legătura părea destul de strânsă, judecând după cum se țineau de mâini. Ivan Lvovici? Se părea că Pavel a fost ușor surprins, observând acest om. Bună ziua! Bună! Pavel! Bună! Bărbatul i-a strâns mâna. Acesta este Ivan Vladimirovici, a explicat Marina Petrovna, observând privirea curioasă a Anastasiei. Prietenul meu. Judecând după expresia șocată de pe fața lui Pavel, vestea despre această prietenie a fost o surpriză pentru el, dar a tăcut. Ivan Vladimirovici a zâmbit Anastasiei. Bună ziua! Te cheamă Anastasia, nu-i așa? Foarte încântat să te cunosc. Anastasia i-a răspuns cu un zâmbet timid. Marina Petrovna, dimpotrivă, părea supărată. Se părea că amabilitatea lui Ivan Vladimirovici nu o bucura. Ei bine, mergem la starea civilă sau nu? A întrebat cineva dintre oaspeți. Ne vom întârzia. Pavel a tresărit, s-a uitat la ceas, iar toți au început să se agite, așezându-se în mașini. După un minut, în curte au rămas doar bunicile vecine, discutând cu fervoare despre cele întâmplate. Drumul spre starea civilă a durat foarte puțin. Anastasia, dintr-un motiv oarecare, se temea de ceea ce s-ar putea întâmpla acolo. În plus, dintr-o dată, s-a abătut o furtună și a început o ploaie torențială. Iar Marina Petrovna, cu siguranță, a făcut o vrajă. Anastasia nu s-ar fi mirat de nimic. Hai să intrăm, a chemat tot șefa secției de terapie, care în acea zi nu semăna deloc cu ea însăși, machiată strident și îmbrăcată într-o rochie cu sclipici. Ne vom încadra cu toții acolo. Nu te îngrijora. Marina Petrovna a preluat rolul de lider, a împins oaspeții din alte nunți care i-au ieșit în cale și a pășit prima în clădire. Am aranjat totul, a anunțat ea cu mândrie după câteva minute. Aici este o cameră mică. Ne vom încadra. Urmați-mă. Mama găsește o soluție pentru orice situație, a zâmbit nervos Pavel. Se părea că și el era emoționat înainte de căsătorie. Camera în care i-a condus Marina Petrovna s-a dovedit a fi ceva de genul unei mici săli de conferințe. Anastasia nu se descurca bine cu denumirile. O masă în mijloc. Câteva scaune, un ecran de proiecție pe perete. Totul emana un aer de oficialitate și nu invita la sărbătoare. Încercând să destindă atmosfera, cineva dintre oaspeți a spus, arătând spre proiector, ar fi bine să punem o comedie, cât așteptăm. E plictisitor. Marina Petrovna Eleina a zâmbit. Comedia va fi acum. Mă voi ocupa de asta. Nu trebuie, mamă, a încercat Pavel să o oprească. Avem înregistrarea în 20 de minute. E suficient. Nu te îngrijora. Nu se știe ce abilități oratorice avea Marina Petrovna și cum a reușit să-i convingă pe angajații stării civile, dar laptopul le-a fost oferit. Marina Petrovna i-a cerut fiului, activează tot aici. Te rog. Eu nu mă pricep prea bine la tehnologia modernă. A scos chiar și un stick USB din poșetă. Pavel a dat din cap. Mamă, ai ceva pentru orice situație. Experiența de viață, probabil, și ingeniozitatea, desigur. Pavel a conectat laptopul și s-a întors spre mamă. Și ce ai aici? Ai descărcat filmele lui Gaidai de pe internet, ca să le ai mereu la îndemână? Aproape. Deschide acest fișier. Pavel a dat click cu mouse-ul. Pe ecran a apărut o imagine. La început neclară, apoi mai clară. Spre marea ei uimire, Anastasia s-a văzut pe sine. Ai pregătit un fel de clip pentru nuntă, nu? A întrebat cineva. Se pare că tot aceeași șefă a secției de terapie. Am auzit de așa ceva. Foarte drăguț și modern. Nimeni nu i-a răspuns. Ce se întâmpla pe ecran nu a găsit nicio explicație. Nu era amuzant, ci mai degrabă ciudat. Anastasia, nu cea care se afla acum în cameră în rochia de mireasă, ci cealaltă de pe ecran, era filmată la porți, în spatele cărora se vedea o clădire de 2 etaje, oarecum deteriorată, și un loc de joacă. Grădiniță, nu-i așa? A presupus cu neîncredere șefa. Ivan Vladimirovici a prins-o pe Marina Petrovna de mână. Ce faci? Nimic, să privească. A respins ea. E amuzant, nu-i așa? Nu se observa nimic amuzant în ceea ce se întâmpla și până acum nimeni nu înțelegea nimic. Numai Anastasia simțea că îi se îndoaie picioarele de la ceva,
Deci fata nu vedea nicio vină în sine. Nu e grădiniță, ci orfelinat, a strigat Marina Petrovna. Cine știe de ce a venit Anastasia acolo? Pavel a privit întrebător spre logodnica sa. Ea nu a apucat să răspundă. Totul s-a rezolvat de la sine. Acțiunea de pe ecran, în sfârșit, a devenit mai vie. Dinspre locul de joacă s-a desprins o figură, se părea că era o fetiță în rochie, și a alergat spre Anastasia. Marina Petrovna a dat click cu mouse-ul, întrerupând înregistrarea. A și cine este, oare, în orfelinatul tău? A întrebat ea. Fata nelegitimă. O surpriză plăcută în ziua nunții. Nu-i așa, Pavel? El nu se dezlipea de Anastasia. Ce se întâmplă? Toate privirile erau îndreptate spre ea. Anastasia s-a trezit și s-a adunat. Nu era cazul să tacă și să aștepte când vor inventa minciuni despre ea. Dacă adevărul a ieșit la iveală, poate că e și mai bine. Anastasia a încercat să vorbească, dar vocea ei, din cauza emoției, suna prea încet. Atunci privirea fetei a căzut pe microfonul care stătea în colț. Conectează-le, i-a cerut ea lui Pavel. De ce? Poate că mai bine. Conectează-le, te rog, a spus Anastasia cu insistență. Era important pentru ea ca toți oaspeții să audă ceea ce avea de spus. Ca Marina Petrovna să nu triumfe și să nu se simtă câștigătoare în duelul verbal. Pavel s-a apropiat de microfon și, cumva încet, de parcă nu era sigur că aceasta era decizia corectă, l-a activat. Anastasia a luat microfonul din mâinile lui și i-a mulțumit. Mulțumesc. Apoi s-a uitat la oaspeți. În privirile lor se citea tot ce dorea. Șoc, uimire, ironie, doar lipsă de compasiune. Numai Alenca părea că va plânge în curând. Avea dreptate Anastasia, alegând această fetiță ca nașă. Se părea că ea era singura din cameră, în afară de Pavel, care era complet de partea ei. Credeți că știți totul despre mine, a spus Anastasia, că puteți judeca despre mine. Nu după anii pe care i-am petrecut lucrând în spital, nu după tot ce a fost între noi. Nu contează dacă au fost relații de prietenie sau de serviciu, ci după un singur videoclip, pe care vi l-a arătat o femeie pe care majoritatea dintre voi o văd pentru prima dată. Marina Petrovna a fost pe punctul de a se sufoca de indignare. Cum îndrăznești? Îndrăznesc, Marina Petrovna. Nu te-am deranjat să organizez o proiecție de film. Nu mă deranjați acum nici voi. Marina Petrovna a tăcut, respirând greu. Ivan Vladimirovici nu mai încerca să o calmeze. Stătea lângă ea, cu brațele încrucișate pe piept. Distanța dintre ei nu era mare, dar în ultimele 30 de minute multe s-au schimbat. Se părea că el nu mai era de partea prietenei sale. Aceasta este fetița Vera, a continuat Anastasia. Nu este fiica mea, dar sunt gata să o numesc fiica mea. Va deveni fiica mea, indiferent de costuri. Și nimeni nu mă va opri. Va deveni fiica mea, a repetat Anastasia în șoaptă, uitându-se la Pavel. Chiar dacă în acest caz va trebui să renunț la tine. Pavel a tăcut, șocat. Oaspeții au tăcut și ei, așteptând continuarea. Anastasia a simțit că nu poate rămâne acolo, că se va prăbuși dacă va mai rămâne puțin în cameră. A pus telefonul pe masă și a ieșit pe ușă, alergând pe lângă oaspeții înghețați, ieșind pe prispă. Așteaptă! Pavel a ajuns-o din urmă și a prins-o de mână, doar când fata a alergat jumătate din aleea care ducea la starea civilă. De ce? Anastasia a încercat să se elibereze, a realizat că nu va putea și s-a întors spre Pavel, învinovățindu-se pentru lacrimile care ieșeau în ochi. Vrei să spui că sunt jalnică? Să mă numești mincinoasă pentru că ți-am ascuns de Vera? Ce? A întrebat Pavel, uimit. Nu am vrut să spun nimic de genul acesta. Nici măcar nu știu cine este Vera, dar vreau foarte mult să știu. Adevărat? Dar eu am mințit totuși. Sau cum altfel aș putea numi faptul că nu ți-am spus nimic? Iată și eu vreau să aflu motivul. Ploaia curgea pe fața Anastasiei, amestecându-se cu lacrimile ei. Probabil că machiajul s-a și dus, dar fata nu-i păsa. Pavel a tras-o în foișor. Hai să mergem acolo unde e mai uscat, altfel te răcești. Anastasia a zâmbit nervos, de parcă acesta era cel mai important lucru. Pentru mine, da. Fără să mai regrete rochia scumpă, care oricum era distrusă, Anastasia și-a șters ochii cu mâneca, lăsând urme negre pe ea.
Pavel i-a întins un șervețel. Liniștește-te. Mama nu mai este aici. Dar ea va fi mereu undeva aproape. Nu poți scăpa de ea. Poți scăpa, a suspinat Pavel. Dar despre asta mai târziu. Mai întâi povestește. Tu și mama ta mi-ați încurcat cu spectacolul vostru. Nu am prea multe de spus, a ridicat din numere Anastasia. Vera este fiica prietenei mele Liza, adică cea care a fost bolnavă? Da, a murit. De o răceală obișnuită? A întrebat Pavel, neîncrezător. A avut o boală mai gravă. Era oncologie. Nu am vrut să-ți spun despre asta, ca să nu te îngrijorezi. Îmi amintesc că în acea perioadă aveai și tu câțiva pacienți dificili și nu voiam să-ți mai adaug problemele mele. Știu cât de mult te străduiești să ajuți pe toată lumea. Problemele tale sunt acum și ale mele, a asigurat-o Pavel. Și sunt sigur că aș putea, măcar să găsesc un doctor. Eu l-am găsit singură. Mai exact, Liza, l-ai auzit pe Kirilov? Este cunoscut în orașul nostru la fel de bine ca tine. Doar că în alt domeniu. Kirilov. L-am auzit, desigur. Și ce? Nu a putut face nimic. Anastasia a dat din cap. Nu, deși a susținut-o pe Liza până în ultima clipă. Chiar a mers la ea acasă. Cu programul lui. Asta este o mare favoare. Aș dedica timpul lui Lizei. Și Vera? A întrebat Pavel. Vera este acum în orfelinat. Lizei, la fel ca și mie, nu-i mai rămăsese niciunul dintre rude. Mai exact, are o mătușă, dar ea bea și nu-i pasă de copil. Vreau să o iau pe Vera la mine. Mă voi ocupa de asta. Și nu mi-ai spus nimic. Anastasia a dat din cap, cu regret. Îmi pare rău. M-am încurcat complet. Mai întâi am mințit despre Liza, iar apoi nu am știut cum să-ți spun despre tot restul. M-am gândit să te pregătesc cumva. Dar acum nu mai are sens. Mă voi descurca singură. Din nou fără mine. S-a revoltat Pavel. Ce? Ai nevoie de un copil străin. Am nevoie de tine, a declarat ferm Pavel. Și dacă această fetiță este fiica ta, atunci așa să fie. Va fi și fiica mea. De fapt, am visat mereu la copii, doar că nu mă așteptam să apară atât de repede. Anastasia a început din nou să plângă, acum pe umărul lui Pavel. Acesta a îmbrățișat-o și a șoptit. Încă mai avem timp pentru înregistrare. Poate. Dar, mamat, ești o fată curajoasă. Se auzea că Pavel zâmbește. Vei putea să o suporti încă 10 minute. Cred că nu vom reuși să o dăm afară din starea civilă. Nu este în puterea mea. Starea civilă este doar începutul, a obiectat Anastasia. Apoi va fi restaurantul și toată viața de mai departe. Și Marina Petrovna va fi mereu aproape. Dacă depinde de mine, nu întotdeauna. Pavel a pronunțat această frază atât de sumbru, încât Anastasia s-a uitat la el speriată. Ce vrei să spui? Nimic de genul. Nu te teme. Cu mama totul este bine și sper că va fi și de acum înainte. Doar că nu vom locui lângă ea. Mai exact, nici măcar în orașe vecine. Anastasia continua să nu înțeleagă, iar Pavel a adăugat. Recent am fost invitat să lucrez în Moscova și m-am gândit să refuz. Dar acum, cred că trebuie să plecăm. Chiar vrei asta? A șoptit Anastasia. Da, vom lua Vera și vom pleca. Nu te deranjează, nu-i așa? În loc de răspuns, Anastasia l-a îmbrățișat. Totul era clar fără cuvinte. În timpul ceremoniei de căsătorie, Marina Petrovna simțea că o tremură, ca și cum ar avea friguri, ceea ce era ciudat. Nu se simțea bolnavă și tocmai organizase un întreg spectacol, expunând-o pe Anastasia în fața tuturor. Numai că expunerea nu a funcționat deloc așa cum se aștepta femeia. Oaspeții nu au fost impresionați de ceea ce au văzut, iar Pavel a alergat după Anastasia. Se pare că se și scuză, probabil, în fața ei, deși nu era pentru ce. Marina Petrovna s-a uitat la fiul ei. El nici măcar nu se uita în direcția ei, ascultând cu atenție înregistratorul și, se părea, a uitat de existența mamei sale. Nu s-a uitat niciodată în direcția ei de când a apărut în sală. Inima Marinei Petrovna se rupea de durere. Un alt sursă suplimentară de durere stătea în dreapta ei. Ivan Vladimirovici părea, de asemenea,
că a uitat de existența ei și nu mai făcea încercări să-și ia prietena de mână. De ce taci? A șoptit Marina Petrovna. Dar vecinul ei nu a auzit. În acel moment, Pavel a sărutat-o pe Anastasia, iar oaspeții au izbucnit în aplauze. Și de ce? Se întrebau ei. Se bucurau toți. Nu cumva acea fată machiată, de exemplu, le-a spus tuturor cu un minut în urmă că a considerat-o întotdeauna pe Anastasia o desfrânată? Ceremonia s-a încheiat. Pavel a scos-o pe Anastasia, strălucind de fericire, pe prispă și s-a oprit. Dragi oaspeți, vă mulțumim foarte mult că ați venit, dar de aici ne despărțim. În mulțime s-a auzit un murmure de uimire. Pavel a ridicat mâna, cerând liniște. Nu vă îngrijorați, banchetul nu este anulat, totul este în regulă. Doar că eu și Anastasia nu vom participa la el. A fost suficient pentru astăzi, scuze, dar voi beți pentru sănătatea noastră și vă veți distra cum se cuvine. La revedere! El a condus-o pe Anastasia spre mașină, fără să se uite la mamă. Marina Petrovna a fost pe punctul de a striga de supărare. Acești doi păreau că se dizolvă unul în altul și nu mai exista nimeni altcineva pentru ei. Femeia a vrut să alerge după fiul ei, dar cineva o ținea de mână. Marina Petrovna s-a întors și s-a întâlnit cu privirea lui Ivan Vladimirovici. Acesta a dat din cap. Lasă-i! Ai făcut deja suficient astăzi. Vrei să spui că am greșit? Nu știu. Poate că intențiile tale au fost bune. Dar a fost suficient pentru astăzi, altfel ai putea să-ți pierzi fiul. Marina Petrovna a privit cu tristețe spre Pavel, care pleca. Se pare că l-am pierdut deja. Oaspeții au început, de asemenea, să se îndrept spre mașini, iar Marina Petrovna l-a întrebat pe Ivan Vladimirovici, chiar vrei să mergi la acest banchet stupid? Acesta a dat din numeri. Nu prea. De ceva timp nu sunt sigur că în restaurantul vostru gătesc mai bine decât mine. Se vedea că glumește. Și Marina Petrovna a zâmbit, dar nu pentru că gluma lui Ivan Vladimirovici i s-a părut amuzantă, ci pentru că el a vorbit cu ea. Atunci hai să mergem acasă, a întrebat ea. Mai am supă de ciuperci. Ivan Vladimirovici a făcut o față gânditoare, apoi a dat din cap. O ofertă tentantă. O accept. Primele câteva minute ale călătoriei, Marina Petrovna a tăcut, apoi s-a hotărât să întrebe. Ce crezi? Pavel va dori să vorbească cu mine. Desigur, va dori. Unde ar putea să meargă? Dar dacă e sincer... Ivan Vladimirovici a suspinat. Pavel este un băiat grozav. Cum ar putea să se supere pe cineva, mai ales pe o rudă? Probabil că ai dreptate. Și de data aceasta chiar am trecut peste limită, a suspinat Marina Petrovna. A cine ar fi știut că această fată este fiica unei prietene? Nu ai vrut să știi, a observat Ivan Vladimirovici. Te-ai afundat în propriile tale suspiciuni. Ai decis să te asiguri. Așa te-a învățat viața. Nimic, se va rezolva totul, a consolat-o Ivan Vladimirovici. Pavel te va ierta. Dar Anastasia? A întrebat Marina Petrovna. Probabil, da. Este și ea o fată bună, doar să nu o mai supără. Mașina a ajuns la casă. Marina Petrovna a suspinat și s-a uitat la feroneria apartamentului ei. E atât de ciudat că acum suntem aici, nu în restaurant. Aș spune că nu e ciudat, ci bine, a corectat-o Ivan Vladimirovici. Aici nu ne așteaptă nimeni, a obiectat Marina Petrovna. Nu e suficient că suntem împreună. S-a mirat Ivan Vladimirovici. Mai ales că ai spus că ne așteaptă supă de ciuperci. Sau ai glumit? Ce glume? A zâmbit Marina Petrovna. Hai să mergem. Vei aprecia cum gătesc.